41. Legea elasticității. Liderii își revin întotdeauna după ce au suferit dezamăgiri și eșecuri temporare în încercarea de a atinge un obiectiv important. Atunci când ceva nu merge cum trebuie, fiecare urmărește liderul pentru a vedea cum va răspunde în fața situației. Comportamentul liderului într-o situație dificilă influențează reacția întregii organizații. Viața este o succesiune continuă de probleme și dificultăți. Nu există succes fără eșec temporar. Obstacolele și dezamăgirile sunt inevitabile. Capacitatea dumneavoastră de a răspunde pozitiv și constructiv situațiilor adverse va dovedi cât de departe puteți ajunge. Amintiți-vă în permanență. Nu contează cât de departe cădeți, ci cât de departe ricoșați. Abilitatea dumneavoastră de a rezolva probleme și de a lua decizii corecte înainte de a întreprinde o acțiune vă determină succesul la fel de mult ca oricare alt factor. Atunci când lucrurile nu merg bine, calmați-vă, respirați adânc și începeți imediat să adunați datele situației pentru a putea lua o decizie bună. Să vedem cum puteți aplica această lege imediat. 1. Identificați cele mai rele 3 lucruri care ar putea să nu meargă bine în ceea ce privește afacerile, slujba sau cariera dumneavoastră. Elaborați un plan de urgență pentru fiecare dintre acestea. Imaginați-vă ce poate merge prost, ce va merge prost și începeți imediat să faceți planuri pentru evitarea problemelor posibile. 2. Angajați-vă în mod regulat într-un proces de anticipare a crizei, analizând drumul pe care trebuie să îl parcurgeți și imaginându-vă problemele care ar putea apărea. Discutați cu ceilalți asupra acestui subiect. Găsiți împreună măsurile de prevenire pe care le puteți lua în orice eventualitate. 3. Identificați sursa majoră de preocupare și stres din viața dumneavoastră. Care este aceasta? Acum întrebați-vă, care este cel mai rău rezultat posibil al acestei situații? De îndată ce ați determinat cel mai rău rezultat posibil, începeți imediat să vă asigurați că nu se poate produce. 42. Legea independenței. Liderii știu cine sunt și în ce cred și gândesc pentru ei. Liderii au tendința de a fi independenți în modul lor de gândire. Știu cu exactitate care le sunt valorile, obiectivele, precum și misiunile personale. Liderii sunt preocupați de sentimentele și opiniile celorlalți, însă nu sunt nici hipersensibili, nici timorați de posibilitatea de a fi dezaprobați. Cer ideile celorlalți, însă iau propriile decizii. Procedează cum consideră ei de cuviință. Acceptă responsabilitatea și refuză să inventeze scuze. Nu caută motive, justificări și nu îi acuză pe ceilalți. Nu se supără în cazul în care sunt criticați, dezaprobați sau dacă au loc schimbări bruște de situație. Mai presus de orice, liderii stabilesc standarde ridicate pentru ei și se străduiesc în permanență să trăiască la înălțimea lor. Nu își compară propriul caracter cu caracterul altora. În schimb, fac comparații doar în raport cu ei înșiși și se autoevaluează având ca reper cele mai bune performanțe personale. Iată cum puteți aplica această lege imediat. 1. Decideți ce vă place cu adevărat. Ce activități vă fac să aveți cea mai bună părere despre dumneavoastră? Cum ați putea să vă organizați munca în așa fel încât să faceți cât mai multe dintre aceste activități cât mai des? 2. Stabiliți care sunt cele mai importante valori și convingeri ale dumneavoastră. Stabiliți cu exactitate în ce credeți și pentru ce luptați. Apoi asigurați-vă că totul este conform celor mai înalte valori și celor mai adânci convingeri ale dumneavoastră. 43. Legea maturității emoționale. Liderii sunt calmi, distanți și controlați în fața problemelor, dificultăților și nenorocirilor. Maturitatea emoțională vă permite să faceți față situațiilor incerte fără a vă enerva. În loc să vă temeți de conflicte și să evitați schimbarea, le acceptați ca făcând inevitabil parte din rolul de conducere. Acceptați schimbarea și căutați oportunitățile pe care le oferă. Dacă o situație nu se rezolvă, asta este.
Nu faceți accese de furie și nu persecutați pe nimeni atunci când lucrurile sunt împotriva dumneavoastră. Aveți o părere sănătoasă despre voi înșivă. Puteți lupta pentru scopuri și obiective mai mari, chiar dacă în drumul dumneavoastră acceptați eșecul. Maturitatea emoțională impune să aveți o părere bună despre propria persoană și să vă respectați. Oamenii maturi din punct de vedere emoțional își stabilesc propriile standarde și obiective. Maturitatea emoțională vă permite să fiți echilibrați, mai calmi, mai creatori și mai eficienți în tot ceea ce faceți. Haideți să vedem cum puteți aplica această lege imediat. 1. Gândiți-vă la cele mai mari provocări sau dificultăți cu care vă confruntați astăzi. Puneți întrebări pentru a fi stăpân atât pe sentimentele dumneavoastră, cât și pe situație. Unele dintre cele mai bune întrebări sunt: ce s-a întâmplat cu exactitate? Care este situația reală? Cum s-a ajuns aici? Ce credeți că ar trebui să faceți? Care este următorul pas? 2. Refuzați să criticați, să condamnați sau să vă plângeți, indiferent de ce se întâmplă. Imaginați-vă că această situație dificilă a fost creată în mod artificial pentru a vă pune la încercare, pentru a vedea din ce material sunteți construit. Acționați ca și cum cineva v-ar privi pentru a vedea cum rezolvați problema, ca și cum proiectele dumneavoastră de viitor urmează să fie determinate de calmul și relaxarea de care veți da dovadă. 44. Legea executării superbe. Liderii se angajează să se perfecționeze în permanență și să aibă un randament excelent în îndeplinirea sarcinii presante. Liderul este persoana care alege zona de excelență pentru echipa sa. Un lider știe că excelența reprezintă o călătorie, nu o destinație. Liderii se angajează să fie primii în tot ceea ce fac. Se străduiesc în permanență să fie mai buni în zonele cu rezultate cheie. Liderii sunt persoane care învață, străduindu-se în permanență să fie mai buni în munca lor și în viețile personale. Se angajează să învețe și să se dezvolte în fiecare zonă atunci când simt că toate acestea pot avea o contribuție valoroasă pentru munca lor. Oamenii sunt mai inspirați atunci când simt că muncesc pentru o organizație în cadrul căreia se așteaptă atingerea unui nivel de excelență. Cel mai bun mod de a-i motiva și de a-i inspira pe alții este să îi înștiințați cu privire la angajamentul autoasumat de a fi cel mai bun din domeniul sau sectorul dumneavoastră de afaceri. Apoi evaluați în permanență randamentul personal și randamentul organizației comparativ cu cei mai buni din domeniul în care activați. Liderii identifică toate competențele de bază, sarcinile esențiale pe care le au și datorită cărora fac afaceri. Caută în permanență moduri de a actualiza aceste competențe de bază pentru a se asigura că își mențin avantajul competitiv pe piață. Mai presus de orice, liderii se gândesc să câștige în permanență. Se angajează să obțină victoria, să fie cei mai buni în domeniul lor. Sunt afectați personal și suferă atunci când văd că unii concurenți se descurcă bine sau mai bine decât ei. Haideți să vedem cum puteți aplica această lege imediat. 1. Identificați zona personală de excelență. Ce anume faceți excepțional de bine încât să fiți mai valoros decât oricine altcineva din cadrul organizației dumneavoastră? Care ar trebui să fie acest lucru? Care ar putea să fie? 2. Identificați competențele personale de bază. Care sunt aptitudinile esențiale de care dați dovadă în exercitarea meseriei dumneavoastră? Care sunt abilitățile care vă fac valoros, dacă nu chiar indispensabil? Ce competențe de bază trebuie să dobândiți dacă doriți să fiți cel mai bun în domeniul dumneavoastră în anii următori? Întocmiți chiar astăzi un plan pentru a vă dezvolta aptitudinile cheie și competențele de bază de care aveți nevoie mâine. 45. Legea anticipării.
Liderii au abilitatea de a prezice și de a anticipa viitorul. Capacitatea de a anticipa este de fapt abilitatea de a analiza situația reală și de a prezice cu acuratețe ce se poate întâmpla. Cei mai buni lideri sunt cei care privesc în permanență drumul pe care îl au de parcurs și se pregătesc cu atenție pentru a face față schimbărilor bruște cu mult timp înainte ca acestea să aibă loc. Liderii știu că succesul personal a fost deseori transformat într-un dezastru din cauza faptului că un lider nu a putut anticipa un obstacol într-o anumită zonă. Liderii au de asemenea capacitatea de a anticipa oportunitățile înainte ca oricine altcineva să le vadă. Pot să se miște repede pentru a aduna resursele necesare ca să profite de situație atunci când se ivește ocazia. Iată cum puteți aplica această lege imediat. 1. Priviți viitorul și imaginați-vă cele mai captivante oportunități care ar putea să apară în următorii câțiva ani. Cum ați putea să începeți să vă pregătiți astăzi pentru a profita de ele? 2. Identificați cele mai mari dificultăți sau schimbări de situație cu care s-ar putea să vă confruntați în următorul an sau în următorii 2-3 ani. Ce ați putea face astăzi pentru a vă asigura că aceste probleme nu apar? Dați-mi voie să rezum aceste legi pentru dumneavoastră. Oamenii nu se nasc, ci devin lideri. Sunt autodidacți, devenind lideri în urma unei munci susținute de perfecționare a propriilor abilități. Și fiecare dintre noi are abilități de conducere care așteaptă să fie dezvoltate. Oamenii de conducere apar în situațiile în care se cere ce e mai bun. Atunci când gândiți și vă comportați ca un lider, atunci când acceptați să preluați sceptrul puterii fără a inventa scuze, fără a-i acuza pe alții sau fără a căuta o protecție, deveniți lideri. Și întreaga lume se deschide în fața dumneavoastră. Legile banilor. Unul dintre principalele obiective în viață ar trebui să fie independența financiară. Scopul dumneavoastră ar trebui să fie atingerea punctului în care să aveți suficienți bani pentru a nu mai fi nevoie să vă faceți vreodată griji în privința lor. Puteți atinge orice nivel de afluență pe care îl doriți dacă faceți ceea ce au făcut alții înainte de a obține aceste rezultate. Dacă nu veți proceda astfel, nu veți obține niciodată rezultatele dorite. Este foarte simplu. Nu există probabil nicio altă zonă în care legile universale sunt mai evidente decât cea a achiziționării și păstrării banilor. Și ceea ce știm este că cele mai prețioase convingeri referitoare la bani vor fi principalii factori determinanți cu privire la cât de mulți bani se pot aduna și cât de mulți pot fi păstrați de-a lungul vieții în câmpul muncii. Principalul scop în viață ar trebui să fie realizarea propriei fericiri. Totuși, fericirea este ceva ce există în mod natural în absența temerilor, îndoielilor și a sentimentelor negative. Unul dintre factorii care vă privează cel mai mult de fericire îl constituie grija cu privire la bani. Apropo, atunci când vorbim despre grijile cu privire la bani, nu ne referim la situația în care aveți prea mulți bani. Problema constă aproape întotdeauna în faptul că oamenii consideră că au prea puțini bani și, prin urmare, calitatea vieții lor are de suferit. Vă puteți elibera de teama de sărăcie și de eșec doar prin atingerea unui nivel specific de abundență financiară și prin construirea unei fortărețe în jurul acestei abundențe, în așa fel încât să fie sigură și indestructibilă. Realizarea independenței financiare este o responsabilitate cheie a vieții oricărui adult. Nimeni altcineva nu va face acest lucru în locul dumneavoastră. Problemele legate de bani sunt principalul motiv al prăbușirii unor companii, al ruperii prieteniilor și al afecțiunilor psihosomatice. Nu rare ori se întâmplă ca oamenii să se sinucidă din cauza problemelor legate de bani. Principiul realității se aplică în special în problemele legate de bani. Conform acestuia, trebuie să vă trăiți viața așa cum este, nu așa cum v-ați dori să fie. În cartea lui Lewis Carroll, Alice în țara minunilor,
unul dintre personaje afirmă bucuros că, înainte de micul dejun, este capabil să creadă că anumite lucruri imposibile sunt reale. În același mod, mulți oameni cred lucruri aproape imposibile cu privire la bani și se întreabă de ce au atât de multe probleme financiare. Unul dintre cele mai frecvente obstacole în calea independenței financiare este o concepție adânc înrădăcinată conform căreia banii sunt nocivi într-un fel sau altul, iar oamenii care au foarte mulți bani sunt prin natura lor răi. Rudele soției mele au fost învățate să creadă că sărăcia este o virtute și, prin urmare, orice succes financiar este într-un fel sau altul necurat sau reprobabil. Au fost uimiți să afle că angajatorul meu, cel mai bogat bărbat pe care l-au întâlnit sau de care au auzit vreodată, era un om extrem de religios, cu o familie serioasă, foarte modest, politicos, manierat și încântător. Le-au trebuit luni, iar în unele cazuri chiar ani pentru a-și readapta modul de gândire. Biserica și prietenii le-au propovăduit că oricine are atât de mulți bani trebuie să fie un om rău și meschin. Un alt mare obstacol mental în calea succesului financiar constă în faptul că unii oameni consideră că ei nu merită cu adevărat să fie bogați. Cel mai grav efect al experiențelor negative din copilărie, mult prea frecvente, constă în faptul că, deși succesul în viață se datorează unei munci extrem de susținute, oamenii se simt totuși vinovați. Aceste sentimente de vinovăție îi determină să facă anumite lucruri pentru a scăpa de bani, pentru a-i arunca. Adevărul este că banii aduc mult bine. Este nevoie de bani pentru a cumpăra case, mașini, haine, jucării, mâncare și majoritatea lucrurilor de care ai nevoie în viață. Banii au tendința de a se îndrepta către oamenii care pot să îi folosească în cel mai eficient mod cu putință pentru a produce bunuri și servicii valoroase și care îi pot investi pentru a crea locuri de muncă și oportunități care să aducă beneficii și altora. În același timp, banii îi resping pe cei care îi folosesc greșit și care îi cheltuiesc în moduri neproductive. Punctul de plecare al procesului de strângere a banilor constă în credința dumneavoastră că aveți o capacitate nelimitată de a obține toți banii de care veți avea nevoie vreodată. Considerați-vă o persoană de succes pe plan financiar care nu așteaptă decât un loc în care să se manifeste. În Biblie se spune: dragostea de bani stă la rădăcina tuturor relelor. Nu se spune banii stau la rădăcina tuturor relelor. Se spune dragostea de bani stă la rădăcina tuturor relelor. Problema o reprezintă preocuparea exagerată de a obține bani până la excluderea lucrurilor cu adevărat importante în viață, nu banii în sine. Banii sunt esențiali pentru viața noastră în societate. Sunt în același timp neutri. Nu sunt nici buni, nici răi. Numai modul prin care sunt obținuți și scopul pentru care sunt folosiți determină dacă sunt benefici sau nocivi. 46. Legea abundenței. Trăim într-o lume a abundenței în care există suficienți bani pentru toți cei care îi doresc cu adevărat și care sunt dispuși să respecte legile cu privire la achiziționarea lor. Aveți la dispoziție foarte mulți bani. Nu există niciun fel de deficit. Aveți aproape tot ceea ce vă doriți și tot ceea ce aveți nevoie. Trăim într-un univers generos și suntem înconjurați de avantaje și oportunități care ne permit să achiziționăm tot ceea ce ne dorim cu adevărat. Atitudinea dumneavoastră față de excesul sau deficitul de bani va determina dacă doriți sau nu să fiți bogat. Primul corolar al legii abundenței este: oamenii devin bogați deoarece se hotărăsc să devină bogați. Oamenii devin bogați deoarece cred că au capacitatea de a deveni bogați. Crezând acest lucru cu toată ființa, acționează în consecință. Întreprind cu consecvență acțiunile necesare care le transformă convingerile în realitate. Și puteți ști care sunt convingerile dumneavoastră dacă vă uitați la acțiunile pe care le realizați. Nu există nicio altă cale posibilă. Cel de-al doilea corolar al acestei legi este: oamenii sunt săraci deoarece nu s-au hotărât încă să devină bogați. În cartea The Instant Millionaire,
al cărei autor este Mark Fisher, bătrânul milionar îl întreabă pe băiatul care i-a cerut sfatul cu privire la cum să devină milionar: cum de nu ești deja bogat? Notați toate motivele la care vă puteți gândi. Analizați-vă răspunsurile împreună cu cineva care vă cunoaște bine și cereți-i părerea. S-ar putea să fiți surprins de faptul că motivele dumneavoastră sunt în mare parte scuze care vă plac foarte mult. Haideți să vedem cum puteți aplica această lege imediat. 1. Imaginați-vă că fiecare experiență pe care ați avut-o cu privire la bani a conținut o lecție specială menită dumneavoastră pentru a vă ajuta să deveniți în cele din urmă independent din punct de vedere financiar. Care sunt cele mai importante lecții pe care le-ați învățat până acum? 2. Analizați-vă cu sinceritate și determinați cel mai mare obstacol, principala convingere autolimitativă care vă împiedică să aveți un succes mai mare din punct de vedere financiar. Hotărâți-vă să acționați de acum înainte ca și cum nu ar exista niciun obstacol. 47. Legea schimbului. Banii sunt mijlocul de schimb al muncii oamenilor în producția de bunuri și servicii pentru achiziționarea bunurilor și serviciilor celorlalți. Înaintea apariției banilor exista trocul. În cadrul trocului, oamenii schimbau bunuri și servicii direct pentru alte bunuri și servicii, fără a exista banii ca mijloc de schimb. Astăzi, mergem la lucru și muncim în schimbul unor bani pe care îi folosim pentru a achiziționa rezultatele muncii altor oameni. Primul corolar al legii schimbului este: banii sunt măsura valorii pe care oamenii o atribuie bunurilor și serviciilor. Bunurile și serviciile nu au o valoare separată și diferită de ceea ce o anumită persoană este dispusă să plătească pentru ele. Orice valoare este prin urmare subiectivă și personală. Se bazează pe gândurile, sentimentele, atitudinile și opiniile clientului potențial în momentul în care acesta ia decizia de cumpărare. Cel de-al doilea corolar al acestei legi este: munca dumneavoastră este considerată un factor de producție sau un preț plătit de alții. Din punctul de vedere al celorlalți oameni, munca noastră nu este decât un cost. În calitate de consumatori inteligenți, de angajați sau clienți, vrem cât mai mult în schimbul a cât mai puțin, indiferent de persoana a cărei muncă este implicată. Tocmai din acest motiv, nu putem atribui o valoare obiectivă muncii noastre. Numai ceea ce oamenii sunt dispuși să plătească pentru munca dumneavoastră într-o piață competitivă determină dimensiunea câștigului și a valorii dumneavoastră în termeni financiari. Cel de-al treilea corolar al acestei legi este: cantitatea de bani pe care o câștigați este măsura valorii pe care ceilalți o atribuie muncii dumneavoastră. Modul în care funcționează piața muncii este simplu. Veți fi plătit întotdeauna direct proporțional cu 3 factori. 1. Munca pe care o depuneți. 2. Calitatea muncii dumneavoastră. 3. Cât de dificil este să fiți înlocuit. Suma de bani cu care sunteți plătit este direct proporțională cu cantitatea și calitatea contribuției dumneavoastră, comparativ cu contribuțiile celorlalți, precum și cu valoarea pe care ceilalți o atribuie contribuțiilor dumneavoastră. Cel de-al patrulea corolar al legii schimbului este: banii sunt un efect, nu o cauză. Munca sau contribuția dumneavoastră la valoarea unui produs sau serviciu este cauza, iar salariul sau plata pe care o primiți este efectul. Dacă doriți să creșteți acest efect, va trebui să creșteți cauza. Cel de-al cincilea corolar al legii schimbului este: pentru a crește cantitatea de bani pe care o obțineți, trebuie să creșteți valoarea muncii pe care o depuneți. Pentru a câștiga mai mulți bani, trebuie să vă perfecționați cunoștințele, aptitudinile, să vă îmbunătățiți obiceiurile legate de muncă, să munciți mai mult și mai susținut, să dați dovadă de mai multă creativitate în muncă sau să faceți ceva care să vă permită să obțineți un randament și rezultate mai mari în urma eforturilor dumneavoastră.
Iată cum puteți aplica această lege imediat. 1. Studiați-vă afacerile cu atenție și determinați cu exactitate ce anume din ceea ce faceți contribuie în cea mai mare măsură la stabilirea prețului produselor sau serviciilor pe care compania dumneavoastră le vinde. Cum ați putea crește valoarea contribuției personale? 2. Întrebați-vă în fiecare zi de ce sunt inclus pe statul de plată. Întocmiți o listă cu răspunsurile dumneavoastră și arătați-o șefilor și colegilor. Cereți-le să facă remarci în această privință și să vă spună ce anume din ceea ce faceți constituie cea mai mare contribuție pentru organizație. 48. Legea capitalului. Cel mai valoros activ din punct de vedere al fluxului de numerar este capitalul fizic și mental, capacitatea dumneavoastră de a câștiga bani. Dacă nu sunteți deja bogat, s-ar putea să nu vă dați seama că cel mai valoros activ al dumneavoastră este capacitatea de a munci. Folosind capacitatea de a câștiga cât mai mulți bani, vă puteți îmbogăți viața în fiecare an cu mii de dolari. Aplicând capacitatea dumneavoastră de a câștiga pentru producerea unor bunuri și servicii valoroase, puteți aduna suficienți bani pentru a vă asigura toate lucrurile pe care le doriți în viață. Cantitatea de bani cu care sunteți plătit astăzi este barometrul măsurii în care v-ați dezvoltat aptitudinile de a câștiga bani. Primul corolar al legii capitalului este: cea mai prețioasă resursă a dumneavoastră este timpul de care dispuneți. Timpul este tot ceea ce trebuie să vindeți. Capacitatea dumneavoastră de a câștiga bani depinde într-o mare măsură de timpul pe care îl investiți și de cât de mult munciți în acest interval de timp. Un agent de vânzări petrece aproximativ o oră și jumătate pe zi în activitățile de vânzare directă, față în față cu clienții potențiali. În restul timpului se implică în activități de socializare, citește literatură de specialitate, dă telefoane, călătorește și își petrece în alte moduri neproductive prețioasele ore și minute din timpul zilei. Directorii nu sunt nici ei diferiți. Într-un studiu recent, 95% dintre directori au recunoscut că 50% din timpul de lucru îl petrec făcând diferite activități care nu au nicio legătură cu motivele pentru care se află pe statul de plată. Cel de-al doilea corolar al legii capitalului este: timpul și banii pot fi cheltuite sau investite. Într-o anumită măsură, timpul și banii dumneavoastră se pot substitui reciproc. Dacă le cheltuiți, dispar pentru totdeauna. Nu puteți să le recuperați. Devin pentru dumneavoastră costuri investite, costuri care au fost deja suportate și nu trebuie luate în calcul când se analizează decizia de continuare a unui proiect sau de susținere a unui produs. Unul dintre cele mai înțelepte lucruri pe care le puteți face este să investiți 3% din venitul dumneavoastră lunar pentru propria dezvoltare profesională și personală, pentru a vă perfecționa abilitățile necesare în vederea realizării celor mai importante lucruri. Investiți o oră din timpul dumneavoastră pentru a citi literatură de specialitate în fiecare zi. Ascultați programe audio în mașină. Urmați toate cursurile care vă pot promova în carieră. Angajați pe cineva care să vă ofere consiliere personală și profesională pentru a obține cel mai bun randament. Șeful programului de formare pentru compania Motorola a estimat de curând că pentru fiecare dolar cheltuit pentru formarea personalului, compania obține în schimb 30 de dolari. Acest lucru este considerat cel mai mare randament al investițiilor în timp și bani pe care îl poate obține compania. Alte companii au raportat randamente similare ale investițiilor făcute pentru formarea profesională a conducerii și a personalului. Același lucru este valabil și pentru dumneavoastră. Nimic nu vă va oferi un profit mai mare pentru dolarii dumneavoastră decât reinvestirea unei părți din timpul și banii proprii în dezvoltarea capacității de a câștiga mai mult. Toți americanii prosperi au învățat acest lucru mai devreme sau mai târziu, iar toți americanii săraci și nefericiți
încă mai încearcă să își dea seama de ce au nevoie pentru a reuși. Cel de-al treilea corolar al legii capitalului este: una dintre cele mai bune investiții pe care o faceți cu timpul și banii dumneavoastră este îndreptată către creșterea capacității de a câștiga. Scopul planificării strategice a companiilor este creșterea randamentului capitalului. În viața dumneavoastră, capitalul personal este capacitatea mentală și afectivă. Sarcina dumneavoastră este să obțineți cel mai mare randament al capitalului uman. Să vă creșteți randamentul energiei. Acest mod de autoanaliză trebuie să devină o parte cheie a atitudinii dumneavoastră de-a lungul vieții în câmpul muncii. Haideți să vedem cum puteți aplica această lege imediat. 1. Întocmiți o listă cu responsabilitățile dumneavoastră esențiale, cu acele aspecte ale muncii care reprezintă realizări, nu activități. Examinați lista și ierarhizați aceste sarcini în ordinea priorităților, pe baza valorii pe care munca dumneavoastră o reprezintă pentru companie. 2. Întocmiți o listă cu toate sarcinile pe care le îndepliniți în fiecare zi. Prezentați această listă șefului dumneavoastră și cereți-i să le ierarhizeze în funcție de valoarea pe care el consideră că o au. Apoi hotărâți-vă să munciți pentru îndeplinirea celor mai valoroase sarcini în fiecare minut al fiecărei zile. 49. Legea perspectivei temporale. Cei mai prosperi oameni din orice societate sunt cei care își dedică cea mai lungă perioadă de timp pentru a reflecta înainte de a lua deciziile de zi cu zi. Oamenii situați la cele mai înalte niveluri sociale și economice iau decizii și fac sacrificii care s-ar putea să nu fie recompensate timp de mulți ani, câteodată nici măcar de-a lungul întregii vieți. Ei plantează copaci la umbra cărora nu vor sta niciodată. Un exemplu evident în acest sens sunt oamenii care își petrec 10 sau 12 ani studiind și lucrând ca interniști pentru a deveni doctori. Stima pe care o avem față de doctori mai mult decât pentru orice altă categorie profesională se datorează în mare măsură faptului că știm cât de mult timp trebuie să sacrifici pentru a deveni doctor. Se pare că în aproape orice societate se manifestă același respect față de doctori. Apreciem și admirăm sacrificiile pe care le-au făcut pentru a practica o profesie care este atât de importantă pentru atât de mulți dintre noi. Recunoaștem perspectivele temporale lungi. Oamenii care se află la nivelurile inferioare ale societății au perspectivele temporale cele mai scurte. La nivelul cel mai de jos al scării sociale se află alcoolicii incurabili și dependenții de droguri. Acești oameni nu gândesc mai departe de următoarea sticlă sau doză. Perspectiva lor temporală este deseori mai scurtă de o oră. De îndată ce începeți să gândiți pe termen mai lung și să vă organizați viața și prioritățile luând în considerare scopurile și ambițiile viitoare, calitatea deciziilor dumneavoastră va crește, iar viața vi se va îmbunătăți aproape imediat. Primul corolar al legii perspectivei temporale este: apariția cu întârziere a recompenselor este cheia succesului financiar. Capacitatea dumneavoastră de a da dovadă pe termen scurt de autostăpânire, autocontrol, abnegație și sacrificiu pentru a vă bucura de recompense mai mari pe termen lung este punctul de plecare al dezvoltării unei perspective temporale lungi. Această atitudine este esențială pentru obținerea realizărilor financiare de orice fel. Cel de-al doilea corolar al acestei legi este: autodisciplina este cea mai importantă calitate personală pentru asigurarea succesului pe termen lung. Autodisciplina a fost definită de Elbert Hubbard cu mulți ani în urmă drept capacitatea de a-ți impune să faci ceea ce trebuie să faci, când trebuie să faci, chiar dacă îți place sau nu. Omul de afaceri Herbert Gray a studiat mii de oameni de succes și în cele din urmă a ajuns la concluzia următoare: oamenii de succes sunt cei care își fac un obicei din a realiza lucrurile pe care ceilalți oameni, cei care nu au succes,
le detestă. Și care sunt aceste lucruri pe care oamenii care nu au succes detestă să le facă? Ei bine, se pare că acestea sunt aceleași pe care oamenii de succes de asemenea detestă să le facă, cum ar fi să se trezească de vreme, să muncească din greu, să rămână la serviciu peste program, însă oamenii de succes le fac necondiționat. Motivul? Oamenii de succes sunt mai preocupați de rezultatele plăcute. Oamenii care nu au succes sunt mai preocupați de metodele plăcute. Capacitatea dumneavoastră de a plăti prețul succesului dinainte și de a continua să îl plătiți până realizați scopul pe care vi l-ați propus este adevăratul semn distinctiv al unui om de succes. Cel de-al treilea corolar al acestei legi este: sacrificiul pe termen scurt este prețul pe care îl plătiți pentru siguranța pe termen lung. Cuvântul cheie în acest caz este sacrificiu. Atunci când rezistați tentației de a face lucruri amuzante și vă impuneți o autodisciplină pentru a face lucrurile dificile și necesare, dezvoltați în interiorul dumneavoastră tipul de caracter care practic vă garantează o viață mai bună pe viitor. Părinții care muncesc din greu și economisesc bani, astfel încât copiii lor să aibă șansa de a primi o educație excelentă, practică perspectiva pe termen lung. Iau decizii care au impact asupra copiilor lor pentru mult timp. Își ghidează copiii pe drumul ascendent al vieții. Haideți să vedem cum puteți aplica această lege imediat. 1. Practicați perspectiva pe termen lung în fiecare zonă a vieții dumneavoastră, mai ales în viața financiară, dar și în ceea ce privește familia și sănătatea. Gândiți-vă unde v-ar plăcea să vă aflați peste 5 ani în cel mai fericit caz și începeți chiar astăzi să vă îndreptați în acea direcție. 2. Hotărâți-vă cât de mare ați dori să fie venitul dumneavoastră anual atunci când ieșiți la pensie și ce capital financiar ar trebui să aveți în prezent pentru a vă asigura acel tip de venit. Întocmiți un plan pentru a obține această sumă și începeți să munciți în acest sens chiar astăzi. 50. Legea economiilor. Libertatea financiară este atinsă de oamenii care economisesc 10% sau mai mult din venit de-a lungul întregii vieți. Unul dintre cele mai înțelepte lucruri pe care le puteți face pentru dumneavoastră este să vă dezvoltați obiceiul de a economisi o parte din salariu la fiecare chenzină. Persoanele, familiile și chiar companiile sunt stabile și prospere în măsura în care au economii ridicate. Economiile de astăzi garantează siguranța și posibilitățile de mâine. Primul corolar al legii economiilor este inspirat din cartea lui George Clason, The Richest Man in Babylon. Plătește-te mai întâi pe tine însuți. Începeți să economisiți chiar astăzi 10% din venitul dumneavoastră și nu vă atingeți niciodată de acești bani. Acesta este fondul pentru acumulare financiară pe termen lung pe care nu ar trebui să îl folosiți în niciun alt scop, ci numai pentru asigurarea viitorului financiar. Dacă doriți să cumpărați o casă sau să faceți o excursie, stabiliți un alt fond în acest scop. Însă nu ar trebui să vă atingeți de contul dumneavoastră de economii sau investiții. Sunteți produsul obișnuinței. Atunci când veți pune deoparte în mod regulat 10% din venitul dumneavoastră, veți trăi fără probleme din celelalte 90%. Mulți oameni încep prin a economisi 10% din venitul lor, apoi reușesc să economisească 15%, 20% și chiar mai mult. Prin urmare, viețile lor pe plan financiar se schimbă semnificativ. La fel se va schimba și viața dumneavoastră. Cel de-al doilea corolar al legii economiilor este: profitați de economiile fiscale și de planurile de investiții. Datorită ratelor ridicate ale impozitului, banii care sunt economisiți sau investiți fără a fi impozitați se acumulează cu de 30-40% mai repede decât banii care sunt supuși impozitării. Haideți să vedem cum puteți aplica această lege imediat. 1.
începeți chiar de astăzi să economisiți cele 10% din venitul dumneavoastră. Dacă aveți datorii, iar 10% înseamnă prea mult pentru dumneavoastră, începeți prin a economisi 1% din venitul dumneavoastră și trăiți cu ceilalți 99%. Atunci când ajungeți să vă obișnuiți să trăiți din cei 99%, creșteți rata economiilor la 2%. În timp, ridicați rata la 10, 15 și chiar 20% din venitul dumneavoastră. 2. Deveniți pentru toată viața student în domeniul finanțelor. Citiți cele mai bune cărți de specialitate, urmați cursuri și abonați-vă la cele mai utile reviste. Este bine să știți cu siguranță ceea ce faceți pentru a putea lua întotdeauna decizii inteligente atunci când vă investiți fondurile bănești. 51. Legea conservării. Nu ceea ce câștigi, ci ceea ce păstrezi determină viitorul financiar. Mulți oameni câștigă foarte mulți bani de-a lungul vieții în câmpul muncii. Din nefericire, ei manifestă ceea ce se numește sindromul mersului pe apă. Încep să creadă că succesul lor se datorează aptitudinilor și capacităților remarcabile pe care le exploatează foarte bine într-un anumit domeniu. În multe cazuri, succesul lor este favorizat de situația economică la nivel național sau de faptul că domeniul respectiv este înfloritor. Adevărata măsură a cât de bine vă descurcați cu adevărat este cât de mult păstrați din suma pe care o câștigați. Oamenii de succes au în permanență grijă să economisească sume mari de bani cu regularitate și să plătească datorii în timpul perioadelor prospere, în așa fel încât să aibă rezerve atunci când economia sau afacerea lor nu le mai oferă o conjunctură financiară avantajoasă. Iată cum puteți aplica această lege imediat. 1. Calculați începând de astăzi adevărata valoare netă a averii dumneavoastră. Întocmiți o listă cu toate activele dumneavoastră și evaluați-le la sumele pe care le-ați putea obține pentru ele dacă ar trebui să le transformați repede în bani lichizi. Apoi adunați toate facturile pe care trebuie să le plătiți, soldurile și ipotecile și scadeți-le din valoarea activelor dumneavoastră pentru a obține valoarea netă de bani pe care o dețineți astăzi. 2. Împărțiți valoarea netă la numărul de ani în care ați lucrat pentru a o obține. Rezultatul este adevărata sumă pe care ați câștigat-o în fiecare an după eliminarea costului vieții. Sunteți mulțumit de rezultat? Dacă nu, începeți să acționați chiar astăzi pentru a fi mulțumit. 52. Legea lui Parkinson. Cheltuielile cresc odată cu venitul. Conform acestei legi, oamenii au tendința de a cheltui întreaga sumă de bani pe care o câștigă, indiferent cât de mare ar fi și chiar puțin peste aceasta. Indiferent de cât de mult câștigă, se pare că nu le este niciodată suficient. Primul corolar al legii lui Parkinson este: independența financiară apare în urma încălcării legii lui Parkinson. Legea lui Parkinson explică capcana în care cade majoritatea oamenilor. Ea stă la baza îndatoririlor, preocupărilor cu privire la bani și frustrărilor financiare. De-abia atunci când aveți suficientă voință pentru a rezista în fața impulsului de a cheltui tot ceea ce câștigați, începeți să strângeți bani și să îi depășiți pe ceilalți. Cel de-al doilea corolar al legii lui Parkinson este: dacă faceți în așa fel încât cheltuielile dumneavoastră să crească într-un ritm mai lent decât venitul și dacă economisiți sau investiți diferența, veți deveni independent din punct de vedere financiar de-a lungul vieții dumneavoastră în câmpul muncii. Aceasta este cheia. Eu o numesc barieră. Dacă introduceți o barieră între veniturile dumneavoastră din ce în ce mai mari și costurile stilului de viață de asemenea din ce în ce mai mari, iar apoi economisiți și investiți diferența, puteți continua să vă îmbunătățiți stilul de viață pe măsură ce câștigați mai mulți bani.
Încălcând în mod conștient legea lui Parkinson, veți deveni în cele din urmă independent financiar. Iată cum puteți aplica această lege imediat. 1. Hotărâți imediat un îngheț al fondurilor. Opriți toate cheltuielile neimportante. Întocmiți un buget al costurilor lunare, fixe și inevitabile și hotărâți-vă să limitați cheltuielile la aceste sume pentru o perioadă de timp. Examinați cu atenție toate cheltuielile. Puneți necesitatea lor sub semnul întrebării, ca și cum ar fi vorba despre cheltuielile altcuiva. Căutați moduri de a face economii sau de a reduce cheltuielile. Stabiliți-vă drept scop reducerea cu 10% a costurilor vieții în următoarele 3 luni. 2. Hotărâți-vă să economisiți și să investiți 50% din orice venit suplimentar, indiferent de unde îl obțineți. Vă mai rămân 50% pe care îi puteți cheltui după bunul plac. Faceți acest lucru începând de acum, până la sfârșitul carierei dumneavoastră. 53. Legea celor 3 rădăcini. Cele 3 rădăcini ale libertății financiare sunt economiile, asigurările și investițiile. Una dintre principalele responsabilități față de dumneavoastră și față de oamenii care depind de dumneavoastră este să construiți o fortăreață financiară în jurul dumneavoastră în cursul vieții în câmpul muncii. Sarcina dumneavoastră este să creați o avere personală care să vă protejeze de insecuritatea financiară cu care s-a confruntat majoritatea oamenilor. Pentru a realiza acest obiectiv, trebuie să păstrați proporțiile corecte ale finanțelor dumneavoastră în fiecare dintre aceste zone: economii, asigurări și investiții. Primul corolar al legii celor 3 rădăcini este: pentru a fi pe deplin protejat de situațiile neprevăzute, aveți nevoie de economii lichide egale cu valoarea cheltuielilor normale făcute în 2 și 6 luni. O tânără care a participat la seminarele mele în cadrul cărora am discutat despre importanța economisirii banilor, mi-a scris un an mai târziu și mi-a povestit o întâmplare interesantă. Cheltuia întotdeauna tot ce câștiga și chiar puțin mai mult. Prin urmare, avea întotdeauna datorii. Din ziua în care a participat la acest seminar, a început să economisească o parte din venit la fiecare chenzină, începând de la 5% și crescând procentul în timp. A economisit atât de mult, încât într-un an a depus în contul din bancă venitul pe 2 luni. Între timp, compania a suferit anumite schimbări, iar șeful său a fost înlocuit cu altul. Noul director s-a dovedit a fi un om dur, cicălitor și exigent. La început i-a suportat comportamentul, însă mai târziu și-a dat seama că avea suficienți bani pentru a-și permite să plece. Ceea ce a și făcut. După această experiență, a văzut că existența unei rezerve de bani la bancă a făcut-o să ia viața în propriile mâini. Cel de-al doilea corolar al legii celor 3 rădăcini este: asigurările dumneavoastră trebuie să fie destul de mari pentru a acoperi pagubele produse în cazul unor accidente, situație în care contul bancar nu va fi suficient. Asigurați-vă întotdeauna împotriva tuturor riscurilor, împotriva situațiilor în care economiile dumneavoastră nu ar fi suficiente. Încheiați asigurări de sănătate destul de mari pentru a acoperi costurile pentru dumneavoastră și pentru familia dumneavoastră în cazul unei urgențe medicale. Încheiați asigurări auto de răspundere civilă și de accidente. Încheiați asigurări de viață, pentru ca, în cazul în care vi se întâmplă o nenorocire, oamenii care depind de dumneavoastră din punct de vedere financiar să aibă resurse bănești suficiente pentru a trăi. Probabil că cea mai mare nevoie sau dorință a naturii umane este siguranța, iar fără o asigurare corespunzătoare, nu o puteți trăi. Cel de-al treilea corolar al acestei legi este: scopul dumneavoastră financiar suprem ar trebui să fie acumularea capitalului până în momentul în care investițiile pe care le-ați făcut vă aduc un venit mai mare decât cel pe care îl câștigați la locul de muncă. În acest moment, puteți renunța la acesta și vă puteți petrece timpul gestionându-vă activele.
Aceasta pare a fi o strategie de planificare extrem de simplă, însă este remarcabil cât de puțini oameni o urmează și cât de mulți ajung la vârsta de 60 de ani cu foarte puțini bani puși deoparte. În medie, cetățenii americani care ies la pensie astăzi au un activ net total de aproximativ $31.000 plus venitul obținut din asigurările sociale. Nu lăsați să vi se întâmple și dumneavoastră același lucru. Să vedem cum puteți aplica această lege imediat. 1. Calculați cât de mult ar costa să vă mențineți standardul de viață actual dacă nu ați mai avea niciun venit. Hotărâți-vă chiar astăzi să începeți să economisiți până când veți avea o sumă de 2 până la 6 ori mai mare decât venitul actual. Acest lucru trebuie să devină prioritatea dumneavoastră principală. 2. Discutați cu un agent de asigurări și faceți tot ce este necesar pentru a avea asigurări complete în fiecare zonă cheie a vieții: sănătate, automobil, locuință și viață. 3. Începeți astăzi să urmați un program lunar de economii și investiții, chiar dacă tot ceea ce faceți este să mergeți la bancă și să deschideți un cont de economii. Depuneți o sumă fixă în acest cont în fiecare lună și priviți-l crescând. 54. Legea investiției. Înainte de a investi, sondați terenul. Nu vă grăbiți niciodată să scăpați de bani. Ați muncit prea mult pentru a-i câștiga și v-a luat prea mult timp să-i strângeți. Examinați fiecare aspect al investițiilor cu mult timp înainte de a lua un angajament. Solicitați o explicare completă a fiecărui detaliu. Cereți informații sincere, clare și adecvate asupra oricărui tip de investiții. Primul corolar al legii investiției este: singurul lucru ușor în ceea ce privește banii este să-i pierdeți. Un proverb japonez spune: să faci bani este ca și cum ai săpa cu un cui, însă să-i pierzi este ca și cum ai vărsa apă pe nisip. Cel de-al doilea corolar al acestei legi este inspirat dintr-o afirmație a lui Marvin Darvis, miliardar prin forțe proprii, care în cadrul unui interviu acordat revistei Forbes a fost întrebat care sunt regulile sale de a face bani. El a răspuns că nu are decât o singură regulă, și anume să nu pierd bani. Gândiți-vă la banii dumneavoastră ca și cum ar fi o parte a vieții. Trebuie să puneți la dispoziție un anumit număr de ore, săptămâni și chiar ani din timpul dumneavoastră pentru a acumula o anumită sumă de bani pe care să o economisiți sau să o investiți. Acest timp este de neprețuit. Este o parte a vieții pe care nu o puteți aduce înapoi. Dacă nu puteți să faceți altceva decât să păstrați acei bani, este mult mai bine decât să-i pierdeți. Acest lucru vă poate aduce siguranța financiară. Nu pierdeți bani. Cel de-al treilea corolar al legii investiției este: în cazul în care credeți că vă puteți permite să pierdeți puțini bani, veți sfârși prin a pierde foarte mulți. Vă amintiți vechiul proverb: înțeleptul adună, prostul risipește. Mai există o zicală în acest sens. Când un om cu experiență se întâlnește cu un om cu bani, omul cu bani va sfârși prin a căpăta experiență, iar omul cu experiență va sfârși prin a avea bani. Întrebați-vă întotdeauna ce s-ar întâmpla dacă v-ați pierde toți banii într-o investiție viitoare. Ați putea face față situației? Dacă nu, nu faceți investiția de la bun început. Cel de-al patrulea corolar al legii investiției este: investiți doar în cazul în care lucrați cu experți care au o reputație dovedită în investirea cu succes a propriilor bani. Am luat de curând cina cu un milionar prin forțe proprii din Portland, Oregon. A început de la nimic și treptat a muncit și a investit până când a ajuns la un profit cu o valoare netă de câteva milioane de dolari. Avea o filozofie simplă. Investea doar dacă avea de-a face cu oameni care reușiseră cu succes să facă bani în trecut.
Dacă agentul de vânzări se descurca mai bine decât el în ceea ce privește titlurile de valori recomandate, accepta sfatul său și le cumpăra. Dacă se descurca mai bine decât agentul de vânzări cu titlurile de valori pe care le deținea, atunci refuza să cumpere de la el. Scopul dumneavoastră este să investiți doar când lucrați cu oameni care au o reputație în investirea cu succes a banilor. În acest fel, riscul pe care vi-l asumați este considerabil redus. Nu pierdeți bani. Dacă sunteți vreodată tentați să riscați, reveniți la această regulă și hotărâți-vă să vă limitați la ceea ce aveți. Iată cum puteți aplica această lege imediat. 1. Gândiți-vă la diferitele greșeli financiare pe care le-ați făcut în viață. Ce au avut în comun? Ce puteți învăța din ele? O diagnosticare corectă înseamnă o vindecare pe jumătate. 2. Investiți doar în lucruri pe care le înțelegeți pe deplin și în care credeți pe deplin. Acceptați sfaturi cu privire la investiții numai de la oameni care au atins succesul financiar ghidându-se după propriul lor sfat. Fiți prudent. Este mai bine să rămâneți cu aceeași sumă de bani decât să riscați să îi pierdeți, împreună cu tot timpul investit pentru a-i câștiga. 55. Legea dobânzii compuse. Dacă investiți banii cu dobândă compusă, veți deveni în cele din urmă bogat. Puteți folosi regula numărul 72 pentru a determina de cât timp este nevoie pentru ca banii dumneavoastră să se dubleze la orice rată a dobânzii. Împărțiți numărul 72 la cifra care reprezintă rata dobânzii. De exemplu, dacă primiți o dobândă de 8% din investițiile dumneavoastră și împărțiți numărul 72 la 8, obțineți numărul 9, ceea ce înseamnă că este nevoie de 9 ani pentru a vă dubla banii la o dobândă de 8%. Cei $24 pe care i-au plătit olandezii indienilor băștinași pentru insula Manhattan, dacă ar fi fost investiți la o rată a dobânzii de 5%, ar fi avut astăzi o valoare de peste $2,2 miliarde. Dobânda compusă este o forță puternică pentru construirea averii. Primul corolar al acestei legi este: cheia dobânzii compuse este să puneți bani deoparte și să nu vă atingeți niciodată de ei. După ce ați început să strângeți bani, iar aceștia au început să se adune, nu trebuie să vă atingeți niciodată de ei sau să îi cheltuiți dintr-un motiv sau altul. Dacă faceți acest lucru, pierdeți puterea dobânzii compuse și chiar dacă astăzi cheltuiți doar o sumă mică, renunțați la ceea ce ar putea fi o sumă enormă mai târziu. O persoană medie cu un venit mediu care a investit $100 pe lună între 21 și 65 de ani și a câștigat o rată a dobânzii compuse de 10% în acea perioadă, va avea la pensie o sumă netă de $1.118.000. Haideți să vedem cum puteți aplica această lege imediat. 1. Deschideți un cont de investiții regulat și angajați-vă să investiți lunar o sumă fixă în următorii 5, 10 sau chiar 20 de ani. Alegeți o companie de fonduri reciproce și lăsați banii dumneavoastră să se adune de la o lună la alta și de la un an la altul. 2. Căutați în permanență moduri de a permite banilor pe care îi puneți deoparte să se înmulțească prin dobânda compusă. Luați o decizie pentru a alege independența financiară pe termen lung, renunțând la plăcerile pe termen scurt. 56. Legea acumulării. Fiecare mare realizare financiară este rezultatul a sute de eforturi și sacrificii mărunte pe care nimeni nu le vede sau apreciază. Pentru a începe procesul acumulării banilor, trebuie să fiți disciplinat și tenace. Trebuie să urmați acest proces pentru un timp foarte îndelungat. Inițial, veți vedea foarte puține schimbări sau diferențe, însă în timp, eforturile dumneavoastră vor începe să dea roade. Veți începe să îi întreceți pe cei care au același venit ca dumneavoastră.
finanțele vi se vor mări, iar datoriile vor dispărea. Contul dumneavoastră bancar va crește și întreaga viață vi se va îmbunătăți. Primul corolar al legii acumulării este: pe măsură ce economiile vi se acumulează, veți da dovadă de un avânt care vă va propulsa mai repede către realizarea scopurilor dumneavoastră financiare. Principiul avântului este unul dintre cele mai mari secrete ale succesului. Conform acestuia, este nevoie de o energie uriașă pentru a depăși inerția inițială și opoziția față de acumularea financiară și a porni la drum, însă de îndată ce ați început să urmați procesul acumulării financiare, este nevoie de mult mai puțină energie pentru a continua. Dacă se întâmplă vreodată să vă pierdeți avântul și vă opriți, vă va veni din ce în ce mai greu să o luați de la capăt. Avântul este unul dintre secretele succesului pe care trebuie să îl manifestați în permanență în tot ceea ce faceți. Cel de-al doilea corolar al legii acumulării este: este greu să economisiți sume mari, însă punând deoparte sume mici în mod regulat, veți ajunge să aveți economii consistente. Când începeți să vă gândiți să puneți deoparte 10 sau 20% din venitul dumneavoastră, vă vin în minte imediat toate motivele pentru care acest lucru nu este posibil. Dacă vă găsiți într-o astfel de situație, în loc să economisiți 10%, începeți să economisiți doar 1% din venitul dumneavoastră într-un cont special pe care refuzați să îl atingeți. Începeți să puneți mărunțișul într-un borcan mare în fiecare seară. Aceste sume mici vor începe să se adune într-un ritm care vă va surprinde. Pe măsură ce vă obișnuiți să economisiți 1%, veți crește rata economiilor la 2%, 3%, apoi 4%, 5% și așa mai departe. Într-un an veți vedea că ați scăpat de datorii și ați economisit 10%, 15% și chiar 20% din venitul dumneavoastră, fără a vă afecta stilul de viață. Să vedem cum puteți aplica această lege imediat. 1. Stabiliți care sunt obiectivele dumneavoastră financiare pe termen lung, iar apoi hotărâți-vă să munciți pentru a le realiza pas cu pas. Primii pași sunt cei mai grei și trebuie să vă autodisciplinați pentru a nu risca să vă reluați vechile obiceiuri. 2. Practicați legea acumulării în celelalte zone ale vieții dumneavoastră. Hotărâți-vă să învățați un anumit subiect câte o pagină odată. Pierdeți greutate câte 1 kilogram odată. Învățați o limbă străină câte o lecție odată. Efectul cumulativ poate fi enorm. 57. Legea magnetismului. Cu cât economisiți și acumulați mai mulți bani, cu atât atrageți mai mulți bani în viața dumneavoastră. Banii se îndreaptă către cei care îi iubesc și îi respectă. Cu cât asociați mai multe sentimente pozitive cu banii, cu atât veți avea mai multe oportunități de a atrage bani și veți ajunge să câștigați chiar mai mult. Motivul pentru care oamenii nu acumulează sau nu atrag bani se datorează în mare măsură modului lor de gândire. Acest lucru explică de ce oamenii vin în America din țările lumii a treia și dacă modul lor de gândire este corect, realizează lucruri minunate pe care nu le-ar fi putut realiza pe pământul natal cu vechiul lor mod de gândire. Având o mentalitate nouă, încep să atragă oameni, oportunități și resurse în viața lor. În câțiva ani învață limba, încep cariere și afaceri de succes și își construiesc vieți minunate. Mulți dintre ei devin foarte bogați. Primul corolar al legii magnetismului, așa cum se aplică pentru bani, este: conștiința prosperității atrage bani așa cum magnetul atrage fier. Pe măsură ce dezvolți o atitudine pozitivă și prudentă față de bani și începi să crezi în legea abundenței, sentimentele atrag din ce în ce mai mulți bani. John D. Rockefeller a început să lucreze ca funcționar și câștiga $3,75 pe săptămână.
Din această sumă dădea jumătate bisericii și economisea 50 de cenți. Nu însemna prea mult, însă era un început. Când a ajuns la 50 de ani, era probabil cel mai bogat om din lume. De-a lungul carierei sale, a atras ocazie după ocazie, până când a ajuns să ocupe o poziție dominantă în sectorul producerii și livrării de petrol și combustibil în Statele Unite. Și a început prin a pune deoparte 50 de cenți pe săptămână. Cel de-al doilea corolar al acestei legi este nevoie de bani pentru a face bani. Dacă dați dovadă de cumpătare și autodisciplină și nu mai cheltuiți tot ceea ce câștigați și chiar puțin mai mult, demonstrați atât dumneavoastră cât și celorlalți că sunteți tipul de persoană în care se poate avea încredere atunci când este vorba despre bani. Pe măsură ce strângeți bani, începeți să atrageți mai mulți bani și mai multe oportunități pentru a câștiga din ce în ce mai mult. Din acest motiv, este atât de important să vă hotărâți să începeți chiar cu o sumă mică de bani. Veți fi uimit de ce se întâmplă și de cât de ușor este să atrageți mai mulți bani. Milionarii prin forțe proprii petrec între 20 și 30 de ore pe lună gândindu-se și studiind finanțele. Ca urmare, iau decizii financiare mai bune decât orice persoană care gândește mai puțin și ia mai multe decizii sub impulsul momentului. Haideți să vedem cum puteți aplica această lege imediat. 1. Imaginați-vă că aveți deja succes pe plan financiar. Tratați banii, investițiile și cheltuielile dumneavoastră ca și cum ați fi o persoană bogată care a câștigat acei bani datorită unei minți extrem de ascuțite în domeniul financiar. 2. Acordați-vă timp în fiecare zi, fiecare săptămână și fiecare lună pentru a reflecta asupra situației dumneavoastră financiare și pentru a căuta modalități de a vă gestiona finanțele într-un mod mai inteligent. Cu cât acordați mai mult timp pentru a vă gândi în mod inteligent la finanțele dumneavoastră, cu atât mai bune vor fi deciziile pe care le veți lua și cu atât mai mulți vor fi banii la care va trebui să vă gândiți. 58. Legea accelerației. Cu cât vă mișcați mai repede către libertatea financiară, cu atât mai repede se va îndrepta aceasta către dumneavoastră. Schimbarea vieții financiare seamănă foarte mult cu modificarea direcției unui transatlantic. O faceți treptat. Totuși, după ce ați adus schimbările dorite în viața dumneavoastră, ele încep să se acumuleze într-un ritm din ce în ce mai rapid, îndreptându-se către realizarea scopurilor dumneavoastră. Primul corolar al acestei legi este: un succes atrage un altul. Cu cât strângeți mai mulți bani și cu cât veți avea mai mult succes, cu atât banii și succesul vor fi atrase către dumneavoastră mai repede, dintr-o varietate întreagă de direcții. Toți oamenii care au succes din punct de vedere financiar au muncit din greu, câteodată timp de mai mulți ani înainte de a avea prima oportunitate adevărată. Însă ulterior, din ce în ce mai multe oportunități s-au îndreptat către ei din toate direcțiile. Principala problemă pe care o are majoritatea oamenilor de succes este să selecteze oportunitățile care parcă se îndreaptă către ei de pretutindeni. Același lucru vi se va întâmpla și dumneavoastră. Cel de-al doilea corolar al legii accelerației este: 80% din succesul dumneavoastră va apărea în ultimele 20% ale timpului pe care îl investiți. Peter Lynch, fostul director al Fondului Reciproc Magellan, unul dintre cele mai renumite fonduri reciproce din istorie, a afirmat că cele mai bune investiții pe care le-a făcut au fost cele care au dat rezultate într-un timp foarte îndelungat. Deseori, cumpăra acțiunile unei companii a căror valoare nu creștea timp de câțiva ani. Apoi creșteau dintr-o dată, iar prețul lor se mărea de 10 până la 20 de ori. Această strategie de strângere a acțiunilor pe termen lung l-a făcut în cele din urmă să devină unul dintre cei mai prosperi și mai bine plătiți directori financiari din America. Iată cum puteți aplica această lege imediat. 1.
Demonstrați acest principiu pe o foaie de hârtie. Dublați zilnic un penny timp de 30 de zile. În prima zi veți avea 1 cent. În a doua zi veți avea 2 cenți. În a treia zi veți avea 4 cenți, apoi 8 cenți, 16 cenți, apoi 32 de cenți și așa mai departe. În a 30-a zi veți avea mai multe milioane de dolari. Totuși, în a 29-a zi veți avea doar jumătate din suma pe care o veți avea în a 30-a zi. Nu faceți niciodată greșeala de a retrage banii dintr-o investiție și de a renunța la creșterea sumei de bani. 2. Identificați acele zone în care ați investit o cantitate enormă de timp și energie fără a obține o rentabilitate semnificativă a investiției făcute. Examinați fiecare dintre aceste angajamente cu atenție pentru a vedea dacă vă aflați în pragul unei realizări majore. Lăsați-mă să rezum aceste legi pentru dumneavoastră. Legile banilor explică modul în care puteți obține independența financiară. Indiferent de unde porniți, chiar dacă aveți datorii mari și lucrați pentru altcineva, puteți începe. Singura întrebare reală pe care trebuie să o puneți cu privire la bani este: cât de mult doriți acești bani? Nu uitați că aveți întotdeauna libertatea de a alege. Sunteți responsabil. Nimeni nu va face acest lucru pentru dumneavoastră. Întotdeauna depinde de dumneavoastră. Când urmați aceste legi și principii și continuați să faceți acest lucru pe o perioadă suficient de lungă și în mod susținut, nimic nu vă va opri să aveți un succes financiar extraordinar. Legile vânzării. Cu toții ne câștigăm existența vânzând ceva cuiva. Toată lumea lucrează în serviciu activ. Suntem cu toții plătiți în mod tangibil sau intangibil pe baza a cât de bine ne vindem pe noi, cât de bine ne vindem produsele și serviciile către ceilalți. Nu contează dacă vindeți sau nu. Contează cât de bine vă descurcați să faceți acest lucru. După cum a afirmat odată Dwight D. Eisenhower, arta conducerii înseamnă să îi determini pe oameni să facă ceea ce tu vrei și să se gândească la acest lucru ca și cum ar fi propria lor idee. Mulți oameni nu sunt foarte încântați de cuvântul vânzare, iar printre aceștia se numără și mulți agenți de vânzări. Însă adevărul este că abilitatea de a-i convinge și de a-i influența pe alții este esențială pentru a avea o viață fericită. Oamenii care nu pot să își prezinte ideile sau să se vândă eficient au o influență foarte mică și nu sunt foarte respectați. Pe de altă parte, oamenii care sunt persuasivi, convingători în argumentele lor, sunt deseori cei mai respectați și prosperi oameni ai societății. Conform principiului lui Pareto, regula 80-20, cei mai buni 20% din agenții de vânzări determină 80% din vânzări și câștigă 80% din bani. Cercetările arată că cei mai buni 10% agenți de vânzări deschid 80% din conturile noi și sunt unii dintre cel mai bine plătiți oameni din lume în domeniul afacerilor. Vânzarea implică 3 factori esențiali. Primul factor este produsul sau serviciul. Cel de-al doilea este agentul de vânzări. Cel de-al treilea factor este clientul. Toți acești 3 factori trebuie să corespundă unul cu altul pentru a face posibilă o vânzare. Produsul sau serviciul trebuie să fie potrivit pentru client, însă trebuie să fie potrivit și pentru agentul de vânzări în condițiile în care acesta urmează să îl vândă clientului. Este greu, dacă nu chiar imposibil, să vindeți un produs în care nu credeți și să nu vă angajați trup și suflet în vânzarea acestuia. Mulți agenți de vânzări au remarcat că prin schimbarea tipurilor de produse și servicii pe care le vând, au ajuns în vârful industriei. Produsul trebuie să fie adecvat, agentul de vânzări pregătit, iar clientul trebuie să aibă nevoie de produs, să îl dorească, să fie capabil să îl folosească și nu, în ultimul rând, să și-l permită. Dacă toate aceste ingrediente există, succesul în domeniul vânzărilor va veni de la sine. 59. Legea vânzărilor.
Nimic nu se întâmplă până când nu are loc o vânzare. Aceste cuvinte nemuritoare aparțin marelui agent de vânzări și instructor în domeniul vânzărilor, Red Mortley. Vânzarea este punctul de plecare al întregului proces de producție. Mobilizează companii și fabrici, pune la dispoziție locuri de muncă pentru angajați, plătește salarii, impozite și dividende și determină întreaga direcție a societății. Dacă numărul vânzărilor scade, economia începe să sufere. Se pierd locuri de muncă, iar perspectivele de viitor sunt sumbre. Vânzările reprezintă totul. Primul corolar al legii vânzărilor este: produsele și serviciile se vând, nu se cumpără. Indiferent de cât de bune pot fi produsele sau serviciile, pe o piață competitivă și în condițiile în care există clienți preocupați de foarte multe alte lucruri, ele trebuie vândute în cele din urmă. Capacitatea de a vinde este, prin urmare, esențială pentru supraviețuirea și succesul oricărei afaceri. Cel de-al doilea corolar al acestei legi este: clienților trebuie să li se ceară să cumpere. Sarcina agentului de vânzări este să-l ajute pe client să depășească acest moment dificil și să ia decizia de a cumpăra. Abilitatea de a-l determina pe client să treacă la acțiune este esențială pentru întregul proces al vânzărilor. Cel de-al treilea corolar al legii vânzărilor este: 80% din vânzări sunt încheiate după cea de-a 5-a întâlnire cu clientul sau după cea de-a 5-a încercare de a vinde. În vânzările complexe, majoritatea deciziilor de a cumpăra sunt luate după a 5-a întâlnire sau interacțiune cu clientul. În vânzările simple, cele care necesită o singură întâlnire cu clientul, majoritatea vânzărilor sunt încheiate după ce agentul de vânzări îi cere clientului de 5 ori să ia decizia de a cumpăra. Prin urmare, este esențial ca agentul de vânzări să plănuiască încheierea conversației cu privire la vânzare dinainte și să fie pregătit să ceară comanda într-o varietate întreagă de moduri. Corolarul numărul 4 al acestei legi este: 50% dintre agenții de vânzări renunță după prima convorbire telefonică cu potențialul client, iar 50% dintre aceștia nu obțin nici măcar o dată o comandă în cazul unei vânzări simple. Câteodată, o singură întrebare vă desparte de o vânzare de succes. De fiecare dată când cereți unui client să vă ofere o părere sau să facă un angajament de un fel sau altul, clientul este cu un pas mai aproape de decizia finală. Din păcate, mulți agenți de vânzări renunță atunci când vânzarea este foarte aproape, pentru că nu pun întrebarea încă o dată. Cel de-al 5-lea corolar al legii vânzărilor este inspirat dintr-o învățătură a Noului Testament. Cere și ți se va da. Nu este nevoie de un miracol pentru a deveni un agent de vânzări de succes. Cei mai buni agenți de vânzări văd mai mulți oameni și îi cer clientului să cumpere mult mai des. Unul dintre clienții mei, o companie din California cu o cifră de afaceri de miliarde de dolari, a plătit $1.000 unei firme de consultanță pentru a descoperi de ce vânzările companiei sunt atât de scăzute. Consultanții au analizat activitatea personalului de vânzări și au descoperit că, dintr-o varietate de motive, majoritatea agenților de vânzări avea săptămânal doar 4 contacte cu clienții. Fără a modifica nimic altceva, compania a instituit imediat un sistem de gestionare a contactelor cu clienții, în cadrul căruia un agent de vânzări trebuia să se întâlnească față în față cu cel puțin 2 clienți potențiali în fiecare zi și cu cel puțin 10 clienți în fiecare săptămână. În următoarea lună, vânzările companiei au crescut cu 50% și au continuat să crească și ulterior. Acest lucru a demonstrat din nou că niciun program de instruire și nicio aptitudine nu poate înlocui necesitatea de a te afla față în față cu potențialii cumpărători și cu clienții. Haideți să vedem cum puteți aplica această lege imediat. 1. Organizați-vă activitățile de vânzare în așa fel încât să vedeți mai mulți cumpărători potențiali în fiecare zi. Calitatea clienților depinde de obicei de numărul cumpărătorilor potențiali.
Prezentați-vă fie dumneavoastră, fie agentul dumneavoastră de vânzări în fața unui număr mai mare de oameni, iar vânzările dumneavoastră vor crește. 2. Alcătuiți-vă procesul de vânzare și de prezentare a produsului sau a serviciului în așa fel încât fie solicitați mai des încheierea vânzării, fie oferiți clienților dumneavoastră potențiali mai multe oportunități de a cumpăra în urma fiecărei conversații purtate în acest sens. Deseori, o singură întrebare vă desparte de obținerea comenzii. 60. Legea hotărârii. Măsura în care promovați este determinată de măsura în care doriți să promovați. Cât de departe ajungeți în domeniul dumneavoastră și cât de mulți bani câștigați, toate acestea nu sunt determinate de factori externi, de ceea ce se întâmplă în exterior și în jur. Sunt determinate de factori interni, de ceea ce se întâmplă în interiorul dumneavoastră. Dumneavoastră sunteți cel care decide, iar astăzi câștigați suma pe care ați dorit să o câștigați. Primul corolar al legii hotărârii este: trebuie să vă angajați să fiți cel mai bun în domeniul dumneavoastră. Angajamentul de a atinge excelența în domeniul dumneavoastră de vânzare, mai mult decât orice decizie, vă va asigura cel mai mare succes. Agenții de vânzări de vârf au ajuns atât de sus doar după ce au luat decizia de a deveni cei mai buni în ceea ce fac. Cel de-al doilea corolar al acestei legi este: pentru a realiza obiective ridicate în domeniul vânzărilor, trebuie mai întâi să le stabiliți. Punctul de plecare al succesului în vânzări este să vă hotărâți cât de mult doriți să câștigați în fiecare an și apoi cât de mult va trebui să vindeți pentru a câștiga această sumă. Împărțiți vânzările dumneavoastră anuale și obiectivele cu privire la venit în obiective lunare, săptămânale și chiar zilnice. Apoi, împărțiți suma care reprezintă venitul dorit la 250, numărul zilelor lucrătoare dintr-un an, pentru a determina cât de mult doriți să câștigați în fiecare zi. Apoi, împărțiți veniturile zilnice la 8 ore pentru a determina cât de mult doriți să câștigați pe oră. De exemplu, dacă ați dori să câștigați $50.000 pe an, împărțiți acest număr la 250 și veți obține $200 pe zi. Atunci când împărțiți $200 la 8 ore, ajungeți la $25 pe oră. Aceasta este suma dorită de dumneavoastră. În cazul în care câștigați $25 pe oră, 8 ore pe zi, 250 de zile pe an, veți atinge ținta de $50.000 pe an. Din acest moment, refuzați să faceți orice lucru pentru care ați putea plăti pe altcineva cu $25 pe oră. Continuați să duceți rufele murdare la curățătorie. Nu vă spălați singur mașina, nu vă faceți singur fotocopiile sau telefonați-vă prietenii și familia pentru a vă ajuta. Faceți doar acele activități care vă pot aduce suma dorită pe oră. Cel de-al treilea corolar al legii hotărârii este: nu vă puteți avânta cu vulturii dacă veți continua să vă complaceți în compania curcilor. Această observație aparține oratorului motivațional Zig Ziglar și arată că pentru a fi unul dintre cei mai buni oameni din domeniul dumneavoastră, trebuie să vă asociați cu cei mai buni oameni din breaslă. Cine se aseamănă, se adună, iar dacă vă asociați cu oameni negativi, veți avea tendința de a deveni negativi. Dacă vreți să fiți unul dintre cei mai buni agenți de vânzări, trebuie să fiți înconjurat de cei mai buni agenți de vânzări. Să vedem cum puteți aplica această lege imediat. 1. Hotărâți-vă chiar acum să deveniți unul dintre cei mai buni în domeniul dumneavoastră. Hotărâți să vă alăturați celor mai buni 10%. Faceți doar acele lucruri care vă vor aduce banii pe care doriți să-i câștigați. 2. Îndepărtați-vă de oamenii care nu vă împărtășesc angajamentul de a excela în domeniu. Asociați-vă cu cei mai buni și cu cei mai respectați profesioniști în domeniul vânzărilor din compania și din industria în care lucrați.
Alegerea partenerilor vă va determina în mare măsură viitorul. Alegeți cu atenție!